am ajuns în Minecraft. Aici trebuia să termin casa, dar aici ar trebui să fie o casă de vacanță. Ceva mic, ca să de ceva frumos, dar complex. Am ales rozul fiindcă n-am. Adică e și fain și roz, numai că n-am. Am folosit un roz mai închis decât trebuia. Puteam să folosesc unul deschis, dar am zis, hai că nu-s fată de 5 ani sau ceva de genul. Vreau să-mi scrieți în comentarii cum să vă spun, dacă ce să bag în casă. Pat, tablouri, pânze de păianjeni, orice. Acum trebuie să facem acoperișul, fiindcă așa nu putem să stăm. Eu plănuiam să fac și mai mică casa asta, dar merge și așa dacă te gândești. Păi dacă o fac prea mică, nu o să meargă. Până acum acoperișul l-am făcut. Stai să mă dau jos. Cam întunecat. Cred că trebuie să fac măcar pereții. Să fac, termin un perete și mă pun să lăsăm. Într-un fel, nu înțeleg de ce nu vă plac videoclipurile mele. Îs așa urâte, scrieți dacă chiar nu vă plac. Au, Doamne! Bă, eu aș plănui să fac o vilă, dar păi o să stăm, dacă fac eu vila, o să stau 2 zile cu videoclipul. Că dacă mă apuc de o treabă, eu stau până și noaptea. Numai că nu mă ține telefonul atât. Trebuie să pun aici un roz. Off, stai. Am apăsat din greșeală pe un... Așa. Reclamele astea care mi-apar mă sâcâie la de îmi vine să-i omor. Dar ce ne trebuie nouă reclame sau ceva de genul? Oh, mă pun să dorm. Nu mai dorm în casă, dorm aici. Și Ionuzi! Distrugem patul. Nu avem nevoie de el. Bă, eu zic că arată ok. Până acum. Aici ar fi ca o vacanță, mini-vacanță, ceva de genul. Oh, stai. Cred că aici mai am peretele, da.
Scuzați-mă. Stai că spre sus. Gata. O să pun o ușă. Cred că o să pun pe asta. O să meargă. Stai să încerc. Ușa asta mereu nu merge. Parcă e făcută de cat. O să pun ușa asta. Merge și ea. Bun, deci și aici. Până acum am făcut. Vreau să-mi scrieți în comentarii ce să pun în căsuța asta mică. Stai să pun niște lumini. Dacă n-am bețe cu lumini, o să pun dovleci luminoși. Stai. Până acum vreau să-mi spuneți ce să vă adaug eu în cămăruța asta. Pot să adaug mâncare, de tot. Stai să vedem cum arată prin față. Stai că fac o ușă și prin față, că nu arată ok. Gata. Hai la casa mea actuală. Îmi spuneți voi în comentarii, dați like și asta. Deci dați like, comentariu și abonați-vă dacă vă place. Și să-mi spuneți ce să vă adaug în Scuzați-mă. Eu cred că am terminat videoclipul. Scrieți-mi, pa, pa!